Dragii mei, bine v-am regăsit! Astăzi avem o rețetă care pe toți ne duce cu gândul la copilărie. Orez cu lapte și aromă de vanilie. O să vă arăt cum îl pregătesc eu și o să vă spun câte ceva și despre vanilia pe care eu o folosesc și la orezul cu lapte, dar și la multe deserturi. Dacă ești pentru prima dată pe canalul meu, te salut, eu sunt Iuliana. Sper să-ți placă rețetele de pe canal, să te abonezi, să apeși și clopoțelul pentru notificări și să rămâi alături de noi în comunitatea Bucate Aromate. Avem rețete noi de 2 sau chiar de 3 ori pe săptămână. Pentru 2 porții de orez cu lapte avem nevoie de o cană de orez, 3 căni de lapte, de preferat lapte gras, 2-3 linguri de zahăr sau după gustul vostru, o păstaie de vanilie și un praf de sare. M-aș bucura să îmi spuneți în comentarii care e varianta voastră preferată de orez cu lapte, cu dulceață sau cu scorțișoare, că eu niciodată nu reușesc să mă hotărăsc și ajung să le combin. Pentru orezul cu lapte, cel mai important lucru este proporția dintre ingrediente. La o cană de orez folosim 3 căni de lapte. Indiferent cu ce fel de cană măsurăm orezul. Pentru orez cu lapte eu folosesc tipul acesta de orez cu bob rotund. Se găsește peste tot. De curiozitate am cântărit o cană de ceai umplută cu orez și veți vedea că are în jur de 200 de grame. Deci la 200 de grame de orez punem 3 căni de lapte, care înseamnă cam 600 de mililitri de lapte. Am aici câteva variante de vanilie sau zahăr vanilat pe care le găsim cu ușurință în aproape orice magazin. Cel mai ieftin și cel mai la îndemână și cel mai uzual este zahărul vanilinat, care din păcate nu are o aromă naturală, are cea mai puternică aromă și sincer mie nu-mi place, eu nu-l folosesc. Următorul ar fi zahărul bourbon, care are doar zahăr și păstaie de vanilie măcinată, deci este un produs natural. Îl vedeți foarte des în rețetele mele, e preferatul meu. Mai găsim pliculețe cu extract de vanilie, este un extract lichid. Sunt un pic mai scumpe, dar au o aromă foarte plăcută. Eu folosesc mult și extractul acesta, mai ales la creme. Chiar cele mai scumpe de pe raft sunt păstăile de vanilie. Eu aveam în casă întâmplător 2 variante, la fiolă de sticlă și la pliculeț. În principiu sunt cam la același lucru și în fiole și în pliculețe găsim aceleași păstăi de vanilie. Sunt într-adevăr mai scumpe, nu e chiar la îndemână să cumpărăm păstăi de vanilie, dar aroma lor e inegalabilă, nu se compară cu niciun pliculeț. Așa că pentru rețeta de astăzi de orez cu lapte, eu am ales firește păstaia de vanilie. Păstaia se despică pe lungime în 2 și apoi curățăm semințele care se află în interior. Semințele acestea le folosim la aromatizarea deserturilor, în cazul nostru la orezul cu lapte, dar și la creme, la budinci, la aluaturi. Ce facem cu păstaia care rămâne? Simplu, eu ascund în borcanul cu zahăr. Pe măsură ce consum păstăi, le pun în borcanul cu zahăr, mai completez acolo cu zahăr, mai pun câte o păstaie și așa reușesc să am mereu un borcan cu zahăr cu aromă naturală de vanilie. Punem laptele la fiert într-o crăticioară sau într-un ceaun de fontă, de preferat să folosiți un vas cu pereți mai grossi și cu fund mai gros, pentru că laptele cu orez se afumă destul de repede. Am pus păstăile de vanilie, sunt așa niște picățele negre, le veți vedea că la un moment dat se ridică la suprafață. Ele au nevoie de timp și de căldură ca să își lase aroma plăcută în lapte. Și chiar dacă la un moment dat, și anume acum, pare că strică aspectul laptelui cu orez, să știți că nu e așa, la final aproape că nu se cunosc. Am pus orezul spălat de impurități, zahăr,
Eu pun foarte puțin, voi puneți după gustul vostru, gustați un pic și vedeți dacă mai doriți. Și când am turnat laptele, am pus și un praf de sare. Sarea echilibrează foarte bine aromele și gustul orezului cu lapte, să nu o omiteți, pentru că știți voi cum e cu sarea în bucate, nu trebuie să lipsească. Amestec din când în când destul de des, pentru că, așa cum am spus, orezul se lipește ușor de fundul vasului și cam în 20 de minute ar trebui să fie fiert. Bineînțeles, depinde de tipul de orez pe care îl folosiți. După ce a fiert, am stins focul, am pus capacul și am lăsat orezul să se odihnească timp de 10 minute. Abia apoi îl pun în vase și e gata de servit. Eu am folosit și niște vase care să-mi aduc aminte de bunica. Nu sunt de pe vremea ei, dar da, mă duc cu gândul la bunici și la copilăria mea. Dacă observați, semințele păstăii de vanilie nici măcar nu se văd. S-au ascuns pe undeva prin laptele cu orez. De data asta am servit orezul cu lapte cu o dulceață de vișine făcută în casă și am pregătit o porție și cu scorțișoară. Așa cum vă spuneam, eu aproape niciodată nu reușesc să mă hotărăsc ce variantă îmi place mai mult, așa că ajung să le combin, să pun și scorțișoară și dulceață. Sunt curioasă dacă procedați și voi tot la fel. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a făcut plăcere să o urmăriți, chiar dacă poate că știați cum se face orezul cu lapte, dar poate că și vouă v-a adus aminte de copilărie. Până la rețeta viitoare, eu vă spun la revedere, aveți grijă de voi și numai bine!